Bună tuturor și bine ați venit la o nouă întâlnire cu un domeniu atât de captivant, domeniul electromecanic. Data trecută am vorbit despre energie, ce este, exemple de forme de energie existente în natură, ca apoi să ne oprim la energia electrică, energie de care societatea din ziua de azi are atât de mare nevoie. Am văzut că energia electrică se obține prin conversia sau transformarea din alte forme de energie, de exemplu hidraulică, termică, nucleară, eoliană, etc., cu ajutorul centralelor electrice și am prezentat avantaje, dezavantaje, părți, componente și principiul de funcționare a acestora. Astăzi vreau să mergem mai departe și să vă vorbesc despre un nou subiect, sper la fel de interesant, și anume curentul electric. Imaginați-vă o seară de iarnă geroasă, vă îndreptați către casă, să zicem, cu o plasă de cumpărături. Locuiți la etajul 10 a blocului de care tocmai vă apropiați. Deodată, întuneric beznă. Ce s-a întâmplat? S-a întrerupt curentul electric. Bâșbâind ajungeți la scara blocului. Nu funcționează liftul, urcați pe scară cele 10 etaje, intrați în apartament, nu funcționează lumina, deja începe să se răcească deoarece nu funcționează centrala termică. Vreți să vă încălziți mâncarea, dar nu puteți aprinde aragazul, are aprindere electrică și nu aveți nici chibrituri. Dar ce bine este că se întâmplă doar în imaginația noastră. Gândiți-vă totuși, cum ar fi o zi fără curent electric? Nu mai funcționează frigiderul, calculatorul, plita electrică, televizorul, mașina de spălat, centrala termică, fierul de călcat, etc. Ar fi un dezastru. Asta ne face să conștientizăm faptul că suntem dependenți de curentul electric.
De când vă știți să aveți curent electric, nu vă imaginați viața fără el. Dar v-ați pus vreodată întrebarea ce este el de fapt și de ce este denumit așa și nu altfel? În continuare voi încerca să răspund acestor întrebări. Pentru început, de ce curent electric? Să ne uităm la următoarele imagini. În prima sunt reprezentați curenții marini ai Mării Negre. Prin sintagma curent marin sau oceanic se înțelege mișcare a apei în mări și oceane. La fel și în sintagma curent de aer din imaginea a doua, deplasare, mișcare a unei mase de aer dintr-un loc într-altul cauzată de o diferență de temperatură. Mai avem, de exemplu, curent literar sau artistic, care este o mișcare artistică sau literară. Rețineți că acest termen se referă la o mișcare sau la o deplasare. Revenind la întrebarea de ce curent electric, datorită faptului că și în cazul nostru are loc o deplasare, dar nu de apă, nici de aer, ci o deplasare a unor purtători de sarcină electrică. Vom vedea puțin mai târziu cine sunt acești purtători de sarcină electrică și cum se face această deplasare. La întrebarea ce este curentul electric, răspunsul constă în faptul că curentul electric reprezintă deplasarea ordonată într-o anumită direcție a purtătorilor de sarcină electrică. Pentru a înțelege mai bine ce este curentul electric, ne vom opri la două mărimi electrice care îl caracterizează și anume la tensiunea electrică sau diferența de potențial și la intensitatea curentului electric. Tensiunea curentului electric. Încep prin a vă întreba, știți ce tensiune aveți la prizele de acasă? La ce tensiune funcționează consumatorii casnici? Răspunsul corect este 230 volți. Bun, dar ce este tensiunea electrică? De ce este denumită tensiune și nu altfel? În primul rând să vedem ce este tensiunea.
Tensiune provine din limba latină, din cuvântul tensio, care înseamnă încordare, surprinsă foarte bine în această imagine. Tensiune mai înseamnă și nervozitate, agitație. Când două persoane se ceartă, spunem că între cei doi este o stare tensionată sau tensiune. Când întindem un arc, spunem că îl tensionăm. Dar totuși, de ce tensiune electrică? Pentru a răspunde, mă voi folosi de o analogie cu două lacuri. Primul lac este numit lac munte, iar celălalt lac vale, pentru a evidenția faptul că sunt la altitudini diferite. Între aceste două lacuri este o cascadă. În electrotehnică, această diferență de altitudine dintre cele două lacuri, la extremitățile cascadei, este comparabilă cu diferența de potențial sau tensiune. Fără această diferență de altitudine, apa nu poate curge. De asemenea, fără tensiune electrică sau diferență de potențial, curentul nu poate circula. Înainte de a merge mai departe, ne vom aduce aminte din ce este compusă materia. Materia este compusă din molecule, iar moleculele din atomi. Atomul este cea mai mică parte a unui element chimic ce mai păstrează însușirile acestuia. Atomul, la rândul său, este compus din nucleu și înveliș electronic. Nucleul este partea din centru al atomului care conține protoni și neutroni. Protonii, prin convenție, se consideră că sarcina lor este pozitivă. Numărul de protoni din nucleu determină natura atomului. Dacă există un singur proton, atomul este de hidrogen.
Dacă sunt 29, atomul este de cupru. Dacă sunt 92, atomul este de uraniu. Neutronii nu au sarcină electrică. Prezența lor în nucleu afectează doar masa atomului.
Învelișul electronic este format din orbitele electronice, acestea fiind orbite circulare pe care se rotesc electronii în jurul nucleului. Electronii sunt particule electronice încărcate cu sarcini negative. Pe orbita exterioară avem așa numiții electroni de valență, care în metale sunt considerați electroni liberi. Puși într-un câmp magnetic destul de puternic, acești electroni ar putea să migreze. Spuneam că curentul electric reprezintă deplasarea ordonată într-o anumită direcție a purtătorilor de sarcină electrică. Practic, electronii de valență sunt acești purtători de sarcină. Un atom complet are un număr de electroni egal cu cel de protoni. Sarcinile pozitive și cele negative se atrag reciproc, deci atomul este neutru din punct de vedere electric. În anumite condiții, un atom poate ceda electroni atomilor învecinați sau poate să ia electroni de la aceștia. În această stare avem un atom incomplet care se numește ion. Rețineți! Ionii sunt atomi încărcați cu sarcină electrică. Există ioni negativi și pozitivi. Ionul negativ. Dacă un atom neutru din punct de vedere electric primește electroni, atunci el are mai multe sarcini negative decât pozitive. Acest atom atrage sarcinile pozitive și respinge sarcinile negative. Ionul pozitiv. Dacă un atom neutru din punct de vedere electric cedează electroni, atunci el are mai multe sarcini pozitive decât negative. Acest atom atrage sarcinile negative și respinge sarcinile pozitive. Bun. Acum că v-ați adus aminte din ce este compusă materia, continuăm și considerăm că luăm două plăci dintr-un material, ambele plăci fiind neutrale din punct de vedere electric, adică numărul electronilor este egal cu numărul protonilor. Dacă se face o separare a sarcinii electrice, placa cu deficit de electroni devine pozitivă, iar placa cu surplus de electroni devine negativă. Datorită diviziunii electrice, între cele două plăci se produce o diferență de potențial sau tensiune electrică. Așadar, diferența de potențial reprezintă diferența dintre surplusul de electroni și deficitul de electroni. Așadar,
Diferența de potențial sau tensiunea electrică se generează prin separarea sarcinilor electrice. Însă, pentru separarea sarcinilor electrice este necesar efectuarea de lucru mecanic, energie mecanică. Acest lucru mecanic se stochează în energie electrică asemenea unui arc întins. Ce se întâmplă atunci când tensionăm un arc? Cu cât îl tensionăm mai mult, cu atât trebuie să efectuăm un lucru mecanic mai mare. În arc se acumulează o energie potențială care face ca acesta să aibă o tendință permanentă de a reveni în poziția de repaus. Cu cât îl vom tensiona mai mult, cu atât tendința de revenire este mai puternică. Și în cazul separării sarcinilor electrice apare o tendință de întoarcere a electronilor din locul unde au fost duși în locul de unde au fost luați, de la surplus de electroni la deficit de electroni. Cu alte cuvinte, apare o tendință de echilibrare, numărul electronilor să devină din nou egal cu numărul protonilor. În electricitate, această tendință de echilibrare poartă denumirea de tensiune electrică. În analogia cu cascada, cu cât diferența de altitudine este mai mare, cu atât mai puternică este tendința de curgere a apei. Comparabil, în electrotehnică, cu cât diferența de potențial a tensiunii electrice este mai mare, cu atât mai puternică este tendința de echilibrare a electronilor. Rețineți că tensiunea electrică se obține prin separarea sarcinilor electrice. Fără tensiune electrică sau diferență de potențial, curentul nu circulă. Tensiunea electrică este tendința electronilor de a se întoarce din locul în care au fost trimiși înapoi. Tensiunea are ca simbol litera U mare, unitatea de măsură este voltul și se măsoară cu voltmetrul. Voltmetrul se conectează întotdeauna în paralel cu consumatorul.
Revenind la cascadă, am văzut că dacă avem diferență de altitudine, apa va curge. În electrotehnică, curgerea apei este comparabilă cu curgerea curentului electric. Curgerea curentului electric este condiționată de existența diferenței de potențial, adică a tensiunii și a unui circuit pe unde să se poată deplasa electronii. Putem spune că curentul electric este călătoria electronilor din locul în care au fost trimiși de câmpul electric, borna negativă, înapoi în locul din care au fost luați, la borna pozitivă.
Rețineți! Se numește curent electric deplasarea electronilor printr-un fir conductor sau printr-un consumator. Pentru ca curentul electric să poată circula, trebuie să fie îndeplinite două condiții: să fie tensiune electrică sau diferență de potențial și să fie un circuit electric închis. Revenim din nou la cascadă. Într-o anumită perioadă de timp va curge o cantitate de apă. La fel și în electrotehnică avem o cantitate de electroni ce trece prin secțiunea transversală a unui conductor în unitatea de timp. Această cantitate de electroni sau flux de electroni este numită intensitatea curentului electric. Așadar, intensitatea curentului electric reprezintă cantitatea de electroni ce trece prin secțiunea transversală a unui conductor în unitatea de timp. Cu cât circulă mai mulți electroni, cu atât mai mare este intensitatea curentului electric. Formula de calcul a intensității este următoarea: I este egal cu Q supra delta T, unde Q este sarcina electrică, iar delta T este timpul.
Intensitatea electrică are ca și simbol litera I mare, se exprimă în amperi, simbol A mare, și se măsoară cu ampermetrul. Ampermetrul se conectează întotdeauna în serie cu consumatorul. Acum voi vorbi despre direcția curentului electric. Direcția tehnică a curentului electric. Curentul circulă de la plus la minus. Când a fost descoperit curentul electric, nu se știa nimic de mișcările electronilor. Din această cauză s-a stabilit direcția curentului electric de la polul pozitiv la polul negativ. Această direcție tehnică a curentului electric este folosită și în ziua de azi. Direcția fizică a curentului electric. Curentul circulă de la minus la plus. Direcția fizică a curentului electric constituie de fapt direcția corectă a curentului, deoarece, în mod real, electronii circulă de la polul negativ, surplus de electroni, la polul pozitiv, deficit de electroni. Rețineți, curentul electric poate circula doar atunci când există tensiune electrică. Curentul electric înseamnă flux de electroni. Curentul electric are ca simbol litera I mare, este exprimat în amperi, simbol A mare. Curentul electric circulă, adică electronii încărcați negativ circulă. Direcția tehnică a curentului în care curentul circulă de la plus la minus este utilizată și în ziua de azi. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și nu uitați, vă aștept aici cu alte subiecte la fel de interesante.